De obicei, guvernele își dau raportul după 100 de zile de guvernare. Guvernul Leancă încearcă să facă un raport după 50 de zile. În opinia noastră, aceste 50 de zile nu au fost marcate de careva rezultate. Leancă fiind un diplomat destul de bun, este slăbuț în funcția de prim-ministru, a încercat să transforme guvernul într-un minister de externe care se ocupă în special de problemele externe ale țării, de deplasări și de diferite întâlniri la rang înalt cu europenii. Pe intern, în această perioadă, am văzut doar câteva rezultate care nu pot fi benefice pentru Republica Moldova. În primul rând este vorba de hotărârea de a nu transmite online ședințele guvernului, ceea ce va fi în detrimentul procesului de transparență în luarea deciziilor în Republica Moldova. Am văzut o lege de dietatizare, adică de privatizare, unde s-a lărgit numărul obiectelor ce urmează să fie privatizate, un act destul de dubios la această etapă, când nu există o cerere competitivă din partea investitorilor potențiali să scos la vânzare în regim de urgență careva active, în opinia noastră, nu poate fi admis categoric. În afară de aceasta, între aceste 50 de zile am văzut câteva vizite de rang înalt în Republica Moldova, atât a birocraților europeni, care au venit din nou să susțină această guvernare în avântul său spre Europa, însă nevenind cu careva propuneri și rezultate concrete pentru cetățeanul simplu. Și am văzut o vizită destul de dubioasă a lui Băsescu, care a făcut niște declarații de amestec în treburile interne ale Republicii Moldova și aici am văzut o atitudine pasivă din partea lui Leancă și din partea guvernării actuale, o atitudine care creează foarte multe semne de întrebare și de dubii privind capacitatea actualei guvernări de a sta la baza statalității Republicii Moldova. La general, poate fi calificat aceste 50 de zile ca o perioadă în care Republica Moldova nu a registrat careva progrese, nici în rezolvarea problemelor interne, economice, sociale și nici pe extern. Am văzut o înrăutățire a situației în problema transnistreană în această perioadă, care tot a fost generată de unele acțiuni, în opinia noastră, neprofesioniste ale actualei guvernări.